Andrei. Sunt eleva a clasei a 5-a, instituția publică Liceul Teoretic Balatina, Raiul 1 Clodeni, Republica Moldova. Astăzi voi recita poezia scrisă de Mihai Eminescu, Cărțile. Shakespeare. Adesea te gândesc cu jale, prieten blând al sufletului meu, izvorul plin al cânturilor tale îmi sare în gând și îl repet mereu. Atât de crud ești tu și atât de moale, furtună-i azi și limbi glasul tău. Ca Dumnezeu te arăți în mii de fețe și înveți un iev cum poate să-l învețe. De-aș fi trăit când tu trăiai, pe tine te-aș fi iubit atât cât te iubesc, căci tot ce simt, de este rău sau bine, destul că simt, tot ție îți mulțumesc. Tu mi-ai deschis ochilor lumii, m-ai învățat ca lumea să o citesc, greșind cu tine, chiar iubesc greșeala, să aduc cu tine mi-este toată fala. Cu tine, da, căci eu am 3 izvoare din care toată mintea mi-o culeg, a ta zâmbire dulce, lină, clară a lumii visuri, eu ca florile leg. Mai am pe un înțeleg, cu acela iară problema morții o dezleg, și apoi mai am cu totul pentru mine, un alt maestru, care viu mă ține. Dar despre acesta, nici vorbă nu e. El e modest și totuși foarte mare. Să tacă el, să doarmă, ori să spuie la nebunii, tot înțelept îmi pare. Și vezi, pe acesta nu spun nimănui, nici el nu vrea să-l știe orice care, căci el vrea numai să-mi atoarmă în brațe și decât tine mult mai mult mă învață.